Dacă stai să-ți aduci mintea și toată conștiința în corpul tău acum, adică nu te gândi ce trebuie să zic, cum trebuie să zic, lasă gândurile deoparte și mintea și încearcă să simți ce e în corpul tău acum, la nivel de conștiință, dacă poți să împărtășești. Acum, în momentul de față, simt o energie care curge în mine, du-te vino așa, în abundență și cu o viteză super rapidă. Și simt că încep să devin mai focusat și mai, într-un fel, și agitat pe parcursul a ceea ce simt. Și ce crezi că te face agitat? În corpul tău te agită mai mult mintea, pentru că nu înțelegi energia care trece prin tine în momentul ăsta și pentru că corpul tău nu e pregătit să facă față acestei energii, crezi că mintea o ia puțin razna sau ai alte chestii care ies la suprafață pentru tine? Cred că e un proces în lucru în care mintea îmi dezvăluie că se întâmplă ceva în corpul meu și încearcă să se adapteze la energia pe care o are. Și totodată îmi dă semnale că ușor, ușor, dacă las puțin timp, se poate ameliora senzația asta de agitație și disconfort interior. Exact aici am vrut să ajung. Mersi frumos. E exact ce am simțit și eu la nivel conștient, pentru că acum suntem în corpul nostru. De exemplu, acum aici cu tine, în fața ta, în urechile tale, dacă ne vezi pe YouTube sau dacă ești pe Spotify, dacă doar ne auzi. Suntem prezenți cu tine.